Salutări și bine ați revenit la un nou clip din Terariu. Asta este beciul casei din Terariu. Și aici au fost cândva rozătoarele. Din păcate a trebuit să renunț la a ține rozătoarele aici, pentru că am avut ceva plângeri ale vecinilor. Casa aceasta este spate în spate cu o altă casă. În cealaltă casă locuiește cineva care mi-a atras atenția inițial că miroase mult prea tare. Am început să fac curat mult mai agresiv, practic să dublez rata de curățenie, pe care la o săptămână după a venit să îmi zică din nou că a miroase mult prea tare și că va face reclamație dacă nu rezolv cu virusul. Așa că n-am avut nicio șansă, n-am avut nicio altă variantă decât să renunț să mai ține rozătoarele aici. Așa că am mutat rozătoarele la brazi, la pensiunea de căței al prietenului meu, Cătălin Alexandru. Mulțumesc încă o dată, domnule, că m-ai acceptat aici cu legioanele mele. Și în camera asta, care este și camera centrală de altfel, aici am șobolanii reproducători în general. Și anume, astea două racuri sunt cu femele adulte și masculi adulți care sunt la reprodus. Precum aceste domnișori care stă în cutie cu câte două gagicuțe, până când acestea rămân gestante. Am mai explicat în clipul anterioare care e tactica mea. După care, în momentul când rămân gestante femelele, ajung aici. Astea sunt femelele care ar trebui să fete în perioada următoare. Eu, după ce fată, bineînțeles, trec pe sistemul meu, prima de sus, este prima care trebuie înțărcată. Lângă dracul ăsta, aici am pui înțărcați, pui pe care, cum bănuiește toată lumea, îi folosim în scopuri nobile pentru a hrăni populația de șir. Dar aici sunt doar șobolanii, nu chiar toți șobolanii. Mai era cu ăsta gol aici, pe care sper să-l umplu în perioada imediat următoare, când vor intra mai multe femele la reprodus. Din păcate am stat foarte prost în ultimul an aproape cu producția de șobolani. Acum voi începe să reclădesc din nou populația aia mare de femele reproducătoare. Cum aveam acum un an, 200 și ceva de femele reproducătoare și n-aveam ce face cu șobolanii atunci. Dar între timp treaba a mers un pic mai prost. Dar mă clar o să revină totul, pentru că am încredere că o să fie tot ok. În iarna asta aici încălzire va fi foarte bună aerisire. Ok, hai să mergem și în camera următoare. Bineînțeles că toate rozătoarele nu intrau acolo, așa că am mai obținut de la Cătălin încă o cameră. Sper că se vede mai bine de la înălțime. Și aici am trei racuri pe care intenționez ca în perioada următoare să fie întotdeauna pline cu șobolani. Și anume două racuri unde vor fi numai femele pentru reprodus. Și anume femele care sunt selectate de mine din cuiburi mai micuțe, unde șobolanii de obicei sunt mai mari decât cuiburile mai mici. Astea le păstrez și le pun deoparte pentru a crește. Pentru că mă interesează să am niște femele mari, pasive, care să nu facă în mod normal 15-16 pui, pentru că nu mă interesează de atât de mult, ci mai puțin, care să crească mult mai repede. Asta este și scopul principal al șobolanilor, pentru că în rest am șoareci. Bun, și ar fi aici două racuri, care momentan sunt practic un rac întreg și încă două e aici sus. Iar aici, masculi pentru reprodus. În păcate și aici sunt doar 7 cutii din 16 pe care un rac, însă abia am început să clădesc viitorul pentru ei, pentru că, după cum am spus, s-au mers foarte prost la biata acum încolo, începe să dăm drumul ușor-ușor la programul normal. În schimb, aici am șoareci africani. Și sunt 6 racuri pline cu familii reproducătoare de șoareci africani și am o groază de africani înțărcați. Am undeva la vreo 200, vreo 200 de africani și aici în cutia asta sunt noi înțărcați pe care i-am scos curățând un rac și un sfert. Da, un rac și încă 5 cutii, 6 cutii să zic, din un rac și 16 cutii. Și deja e cutia asta aproape plină, mai am de curățat ceva până să termin treaba. Dar, după cum am spus, merg foarte bine, foarte bine africanii.
Camera asta este destul de mică, nu m-a lăsat să mă joc exact cum vreau eu cu spațiu, aș fi preferat de jur împrejur și pe mijloc. Însă am găsit o soluție alternativă de a pune 4 racuri pe peretele ăsta. Nu știu cum stau să mă duc. 4 racuri pe peretele ăsta, încă 2 aici, care vin spate în spate și unul în cap care se blocheze. Pentru că dacă aș fi pus pe peretele cu geamul în mod clar, aș fi pierdut, pentru că mi-ar fi intrat doar un rac acolo și doar un rac aici, ceea ce nu e convenabil deloc, prefer să fie așa și ăsta pus. Și mai am încă un rac să-l aduc, pe care va trebui să-l pun aici, exact unde am masa de lucru, chiar acum fac curat la ei. Din păcate, nu știu exact cum o să mai procedez cu masa, în mod clar, o să o țin, cred, aici, o să mă încurce foarte tare. Dar nu prea găsesc nicio altă variantă momentan care să mă mulțumească și va trebui să profit de tot spațiul pe care l-am la dispoziție, pentru că, mult clar, producția, cel puțin de africani, e bombă și aș vrea să mai extind un pic, să nu cumva să existe vreodată vreun client care să nu își primească ceea ce a cerut. Au eclozat toți regalii, așa că hai să facem prezentarea finală. Avem un normal, l-am băgat un pic în apă să ia. L-am băgat un pic în apă să se ia perlitul de pe el. Și teoretic ăsta ar trebui să fie femelă. Să vedem dacă se are. Da, femelă. Care acesta va merge la Bacău. După care avem butter, teoretic tot femelă, da. Încă un butter, tot femelă, un pic diferit față de acesta, acesta e mai lungat cu butter, ceva mai interesant. Față de ăsta care are patternul relativ normal. La normal ăsta e fantastic. Un mascul banana butter. Foarte interesant. E ceea ce vreau să obțin. Unul dintre rezultatele pe care vreau să le obțin cu cuibul ăsta. Arată mult spre butter. Dacă e să cumpărăm unul lângă celălalt. Capul este mult mai deschis la culoare și corpul este mai portocaliu, cu niște accente mai portocalii. Dar în rest, nu pare a fi un banana în niciun caz, doar că pe măsură ce va crește va rămâne mult mai deschis la culoare decât un butter. Și aici am cei 3 pinstripe, și anume butter pinstripe, banana pinstripe și butter banana pinstripe. E foarte interesant diferența între ei. După cum spuneam și în clipurile anterioare, când am mai povestit despre pinstripe, unele gene fac dunga de la pinstripe să fie mult mai groasă, precum vedem în cazul butter. La banana pinstripe este subțire, pe când la butter pinstripe toată dunga asta este mai groasă. Iar aici avem banana butter pinstripe, care este mai galben decât butter pinstripe, și dunga este undeva între. La grosime este între banana pinstripe și butter pinstripe. Practic ambele gene influențează dunga de pinstripe și cumva rezultatul este la mijloc. Asta e ce vreau să obțin, banana butter pin, un animal pe care o să-l păstrez, pentru că sunt curios cum o să arate mai târziu și îmi place animalul și aș vrea să-l folosesc pentru viitoare reproduceri, să-mi bag ceva enci sau alte gene în el. Deci, ăsta este rezultatul singurului cuib de regal din 2022.
Ăștia au fost pui de regal. Încă vor sta în incubator. Perioada următoare am scăzut termostatul la 30 de grade. Pentru că vreau să le fac trecerea cât mai ușor, de la 31,5 grade cât au eclozat și au stat practic în momentul ăsta, până la 25 de grade, care este temperatura casei, bineînțeles, unde vor sta, vor avea cap încălzitor, extra sursă de căldură, dar vreau să le fac trecerea un pic mai lentă pentru a nu-i brusca mult prea tare, chiar dacă știu că nu s-a întâmplat absolut nimic, dar aia vreau să profit de ocazie pentru că nu mai am nimic la incubat și să le fac trecerea asta. Dacă ți-a plăcut, nu uitați să dai un like, distribuie să vadă și prietenii tăi și până data viitoare nu uitați, promova Sterilistica și vizitați de animale. Pa, pa!